Bună ziua! Începem seria de tutoriale iCard cu o scurtă prezentare generală din care sper să înțelegeți de ce iCard este cea mai bună platformă de e-commerce pe care o puteți folosi să vindeți online și nu numai. În România avem iCard.ro. Aici aveți un simplu site de prezentare care vă explică în linii mari ce știe să facă iCard și cum poate funcționa. Trebuie stabilit de la început faptul că iCard poate funcționa în mai multe feluri și oferă posibilitatea de a lista produse în diferite modalități, prin care o să trecem dacă o să aveți răbdare să vă uitați la toate tutorialele, care nu vor fi scurte. Asta pentru că numărul de funcționalități este foarte mare, în primul rând, și în al doilea rând o să încerc să acopăr și partea de business propriu-zis, să vă explic anumite lucruri. Dar, înainte de toate, hai să înțelegem cam ce s-ar putea face cu acest iCard. În primul rând, se poate realiza un magazin online, ca orice alt magazin online, doar că are anumite particularități care vă ajută să vindeți produse pe care nu le aveți în stoc și nu prin dropshipping. Dropshipping-ul e una, stockless este alta. Prin dropshipping, asta ca să dăm și o definiție, să zicem așa, se înțelege că tu, care ai un magazin online, găsești un furnizor, listezi produsele lui la tine pe site, iar în momentul în care ai o comandă, îi redirecționezi această comandă, iar furnizorul se va ocupa de livrarea direct la clientul final. Uite, o să încerc să scot și o schemă de pe net, să vedem. Uite, cred că asta este elocventă, da? Deci, shop-ul ești tu, ca și seller, vine clientul, plasează o comandă, tu dai comanda mai departe la furnizor și furnizorul livrează direct la clientul final. Modelul ăsta de business funcționează foarte bine în afară, unde clientul plătește în momentul în care plasează comanda. În special în România este o problemă atunci când clientul vrea să plătească ramburs, da? La livrarea coletului. De ce? Eticheta AVB pe care o emite furnizorul poartă datele lui de identificare și atunci, în momentul în care se livrează coletul la client, rambursul ajunge înapoi la furnizor. Asta ar fi o problemă. A doua problemă este că în România nu se găsesc furnizori în regim de dropshipping care să aibă un portofoliu foarte mare de produse. Găsim firme cu câteva sute de produse, insuficiente pentru a construi un magazin online așa cum trebuie. Asta pe de o parte. Pe de cealaltă parte, datorită faptului că nicio altă platformă de e-commerce nu-ți permite să adaugi mai multe depozite de furnizori cu care să lucrezi și tot timpul trebuie să recalculezi cumva, să încerci să înglobezi taxa de transport în prețul produsului și așa mai departe, tot timpul vei avea probleme. În primul rând, dacă vrei să faci un magazin online cu un singur furnizor, e ridicol. Asta pentru că, bineînțeles, nu vei fi singurul revânzător și atunci pe piață există zeci, sute, dacă nu mii de site-uri cu aceleași produse, de la același furnizor și așa mai departe. Deci, și dacă reușești să rezolvi problema asta de plată ramburs, care ne uităm la schema asta, se vede clar că plata funcționează cumva în sens invers,
Și dacă reușești să rezolvi această problemă și te înțelegi cumva cu furnizorul, vei avea o problemă atunci când vei lista produsele. Și anume în a calcula în primul rând taxa de transport și în al doilea rând, în cazul în care un client cumpără mai multe produse de pe site-ul tău și vinde la furnizori diferiți, atunci iarăși ai o problemă. Ce face iCart? iCart îți permite să adaugi mai multe depozite și o să vă arăt direct în aplicație, dar acum vă explic cumva site-ul de prezentare ca să înțelegeți un pic ce am arătat noi aici. Îți permite să adaugi mai multe depozite. Când listezi produsele, nu se include nimic legat de taxa de transport în prețul produsului, iar toată optimizarea de colete, ofertarea pentru transport, AVB-uri și așa mai departe sunt generate în mod automat. Diferența dintre dropshipping și stockless, hai să ne întoarcem la schema inițială, este că atunci când clientul plasează comanda, iCart-ul generează eticheta AVB sau etichetele AVB și le trimite și pe acestea împreună cu comanda către furnizor. Deci, atunci când coletul pleacă de la furnizor către client, AVB-ul va purta datele tale de identificare și nu ale furnizorului. Acest sistem se numește stockless. Da? Asta pentru că îți permite să vinzi în regim de dropshipping, între ghilimele, fără să ai stocuri, dar intervii cumva, dacă vrei, în fluxul logistic. Tu, teoretic, ca și seller, nu ai nicio treabă cu partea de transport. Nici în sistemul stockless nu ai nicio treabă cu partea de transport, pentru că AVB-ul este generat automat, așa cum o să vedem mai târziu, dar, practic, îți asumi responsabilitatea transportului. Asta înseamnă că furnizorul îți va oferi prețuri ex-work. Și dacă nu știi ce înseamnă ex-work, poți să cauți pe Google ex-work, o să găsești foarte multe grafice care îți prezintă aceste incotermuri. Ce înseamnă incoterm? Incoterm stabilește responsabilitatea clientului și a vânzătorului până în ce punct este fiecare responsabil sau de la ce punct. Da? Ex-work este preț la poarta fabricii, adică furnizorul îți dă o listă de prețuri pentru produse și nu îți menționează nimic legat de taxa de transport. Cu iCart nici nu te interesează partea de transport, fie că vorbim de colete, fie că vorbim de paleți. Da? Mai există varianta DAP. Da? DAP-ul este și DDP este practic sistemul dropshipping, da? În care furnizorul, da? Vedeți că e cu portocaliu, da? Se ocupă de toată livrarea, inclusiv taxe vamale și așa mai departe, până la destinație. Aici avem buyer warehouse, dar poate fi clientul, da? Nu trebuie să ajungă neapărat la depozitul tău. Deci, ca să înțelegeți diferența dintre dropshipping și stockless, e bine să vă uitați în primul și în primul rând la Incoterms. Bucata asta de ex-work, da? De aici, de la agreed place până la warehouse sau client, nu contează, este automatizată cu AI în iCart. Da? Deci nu este responsabil nici furnizorul, dar nici tu ca seller. Totul este complet automatizat, astfel încât să nu stai să generezi AVB-uri manual, să le trimiți pe mail, să faci tot felul de minuni de genul ăsta. În primul rând că ți-ar fi imposibil să ai o predicție pe ceea ce vor cumpăra clienții tăi de la tine. Și atunci e destul de greu să încerci să incluzi un 10 lei, 15 lei, 20 de lei colo și colo, da? Astfel încât la final de comandă să ieși tanda pe manda. Da? Bun. Deci asta ar fi principala funcționalitate. Apoi, checkout-ul 4D. Ce face acest checkout 4D? Există mai multe tipuri de mărfuri. Mărfuri, uite, hai să ne uităm la mărfuri ADR, de exemplu. Da? Mărfurile ADR sunt mărfuri periculoase.
Pentru a transporta mărfuri periculoase, stați un pic, asta este în rusă, numai un pic, instrucțiunea ADR, hai să vedem aici, poate avem mai mult noroc. Bun, ceva de genul. Bun, mărfurile astea ADR sunt împărțite în 9 clase, da? Și în funcție de ceea ce vinzi, produsul se va încadra într-o anumită clasă de risc, în cazul în care vorbim de produse ADR. Produse ADR pot fi orice, de la baterii până la fixativ pentru păr, îngrășământ pentru pământ și așa mai departe. Da? Deci sunt situații când anumite produse necesită un transport special. Poți să pui într-o mașină ADR și produse normale, le poți amesteca, dar nu poți într-o mașină normală să pui produse ADR. Șoferul are un anumit certificat, da? E certificat pentru a transporta mărfuri ADR, mașina are anumite dotări specifice transportului de mărfuri ADR și așa mai departe. Deci este foarte important să știm pentru fiecare categorie sau tip de produs în parte dacă se încadrează la ADR sau nu. Bineînțeles, mai avem mărfuri congelate, mărfuri refrigerate, da? Mă rog, aici nu avem nicio schiță, nu e nevoie, da? Și mărfuri generale. Deci dacă ar fi să le împărțim, să zic așa, în categorii, avem mărfuri generale, mărfuri periculoase și mărfuri cu transport cu temperatură reglabilă. Fie că vorbim de produse calde, produse reci. Da? Aici rece, produs rece poate fi congelat sau refrigerat, chilled. Da? Și atunci e foarte important să știm aceste lucruri când vine vorba de transportul de marfă. E bine, iCart-ul optimizează 4D în sensul că avem pe de o parte dimensiunile produselor, dimensiunile coletelor și așa mai departe, dar avem și acest tip de marfă. Marfă ADR, marfă generală, marfă refrigerată. Pentru tipurile de mașini, aici iarăși o să vedeți pe site-ul iCart că sunt diferite tipuri de mașini. De ce? E un aspect foarte important. Să presupunem că ai un furnizor în București la Piața Unirii. Nu o să trimiți niciodată un camion de 40 de tone acolo. Da? Prețul licențelor și costul de intrare efectiv în București ar fi mult prea mare. Și atunci sunt anumite filtre, sunt anumite funcționalități care ne ajută să prevenim lucrurile astea să se întâmple. Sunt iarăși diferite produse care necesită, de exemplu, transport cu camion cu prelată. Da? Pentru care n-ați văzut un camion niciodată sau nu puteți să le deosebiți între ele. Aici avem, de exemplu, un camion box, da? Se văd și pereții un pic mai lucioși, da? Practic, accesul se face prin ușa din spate, da? Și avem camioane cu prelată, da? Adică acestea, da? Genul ăsta de camion unde prelata se poate desface. De ce? Să presupunem că vrei să transporti cherestea, da? Sau gips carton sau OSB sau minuni de genul ăsta. E destul de complicat să le încarci într-un camion de tip box, asta una la mână, doi la mână, trebuie să ai grijă inclusiv la ordinea de încărcare și ordinea de descărcare. Da? Și atunci e un proces destul de complicat. E bine, cu iCart lucrurile astea sunt organizate în mod automat. Nu trebuie să-ți bați capul legat de ce tip de mașină ai nevoie, ce tip de nu știu ce. Cel mai important este să setezi corect categoriile de produse și o să vedem imediat cum facem treaba asta în tutoriale. Bun. Marfa paletizată. Transportul de marfă paletizată poate să apară în două situații. Pe de o parte, să presupunem că vrei să vinzi cherestea paletizată. Da? Vă dau un exemplu. Da? Aici avem de-a face cu paleți non-standard, da? Cum avem și aici,
Da? Acești paleți sunt denumiți non-standard. De ce? Pentru că există un standard, Europalet size, și o să vedem imediat. Bun. Aici avem open image. Da? Deci aici avem Europaletul, care are ca și dimensiuni 80 pe 120 de centimetri, da? Sau 800 pe 1200 de milimetri. Avem Industrial Pallet, care îi se mai spune și UK Pallet, da? De 1000 pe 1200 și paleți asiatici de 1100 pe 1100. Observăm că și sarcina de încărcare este aproximativ la fel. Bun. De ce e foarte important acest aspect? Într-un camion pot încăpea până la 33 de paleți. Și o să vă arăt un palet. Ar trebui să existe o schemă undeva, am văzut-o pe aici, numai un pic. 33 paleți camion. Într-un camion pot încăpea 33 de paleți. O să vă arăt. Uite, cred că am găsit ceva pe aici. Ia să vedem. Uite aici. Bun. Deci, pot încăpea 33 de europaleți. Și o să întreb de ce par impar. Da? Aici sunt așezați pe lățime, da? Deci 80 pe 120, iar la capăt sunt așezați 80 pe 120. Da? Sunt puși invers. De asta încap 33 de paleți. UK paleții încap 26. Aici avem un camion cu podea completă, iar aici avem un camion tandem, da? Adică este compus dintr-un camion plus o remorcă. Și observăm că în fiecare parte încap un anumit număr de paleți. Ei bine, ăștia sunt paleții standard. Da? Și sunt, să zicem, relativ ușor de calculat dacă vrei să vinzi cărămidă, dacă vrei să vinzi BCA și așa mai departe. Paleții non-standard, în schimb, apar la cherestea, după cum v-am arătat mai devreme. Un alt caz când poate să apară noțiunea de palet în ecuație este pentru consolidarea de paleți. Și o să vă explic imediat ce înseamnă. Aveți aici și pe Bittrans câteva informații, dar ca și idee, palet, haideți să vă arăt pe un palet pur și simplu. Palet cu cutii, da? Haideți să luăm acest un palet, cred că ăsta e bun. Ia, hai să dăm click pe el să vedem unde ne duce. Bun. Vreau doar să vă explic în linii mari ca să înțelegeți, deci nu contează care dintre ei ar fi. Bun. Avem acest palet, da? Acum, să ne imaginăm că fiecare cutie de aici conține altceva. Avem un box cu ulei, un box cu făină, un box cu ketchup, un box cu murături și așa mai departe. Bun. În iCart poți să vinzi atât la bucată cât și angro, cu preț pe bucată și preț pe box, preț pe palet, etc. Dar sistemul pleacă de la un pix și poate să ajungă până la un camion întreg de marfă. Să presupunem că ai un client care cumpără un box de ulei. Adaugă și un box de făină, adaugă și un box de murături. De la un punct nu mai rentează să trimiți marfa prin curierat rapid. Este mult mai ieftin și mult mai rapid să o trimiți prin rețeaua de transport de marfă paletizată, despre care o să discutăm un pic mai târziu. Eu vreau să vă arăt acum doar în linii mari cam ce puteți să faceți cu iCart. Deci iCart are un sistem de consolidare de paleți în timp real și îi consolidează pe Europaleți, pe paleți standard. Da? Asta pentru că atunci când accesezi o rețea de transport de marfă paletizată, ca să obții cele mai bune prețuri, trebuie să te limitezi la această dimensiune de 800 pe 1200. Există un algoritm care optimizează toate aceste cutii și știe inclusiv să genereze mai mulți paleți. Există anumite limite din punct de vedere al metrilor cub și al greutății, da? Legat de câtă marfă putem să așezăm pe un palet. Bun.
Temporizator de încărcare. Ce știe să facă treaba asta? Să presupunem că vrem să vindem mobilă. Hai să luăm ceva de aici, nu știu, random, așa cât de cât. Hai să luăm poza asta ca să înțelegeți. N-am nicio legătură cu furnizorul, eu voi explica și ideea. Bun. Să presupunem că avem listat pe site biblioteca, această comodă sau ce o fi, și fotoliul ăsta, scaunul ăsta de aici. Scaunul să presupunem că este în stoc, la fel și comoda. Se vinde din stoc de către furnizor, dar biblioteca o produce pe bază de comandă în 5 zile, să presupunem. Poate să ajungă până la 30 de zile, dar ca și idee. Și o să vă explic după aia de ce până la 30 de zile. În momentul în care am o comandă de la acest furnizor, eu vreau să livrez toate produsele odată. Și atunci, funcția de temporizator de încărcare din iCart, ce știe să facă? Îmi ține aceste două produse pe loc, mi le bagă în aceeași comandă cu biblioteca, dar îmi maximizează data de încărcare pentru ele, astfel încât eu să pot să transport atât biblioteca, cât și comoda și scaunul în același timp. Da? Deci, decât să pun clientul să aștepte după 2 livrări, cu temporizatorul ăsta, practic, noi grupăm produsele per furnizor, dar și pe timpul de execuție. Timpul de pregătire a mărfii. Da? Mai avem, de asemenea, program de lucru, restricții de circulație, sărbători legale, tot felul de minuni și o să trecem prin ele în momentul în care intrăm în iCart. Deci, să vinzi online nu se rezumă doar la a lista niște produse online. Sunt foarte multe probleme logistice și de organizare în spate de care trebuie să ții cont. Softul trebuie să țină cont de ele. Da? Altfel, riști să ai o comandă cu foarte multe livrări și la care să pierzi bani. Pe transport, bineînțeles. Da? Deci sunt mai multe aspecte de care trebuie ținut cont. Acest temporizator îl găsiți doar în iCart. Numai o secundă. Bun. Avem partea de logistică 3PL. Ce este această logistică 3PL? Dacă o să intrați pe palletsmarket.com, aveți aici o bursă de transport. Este singura bursă de transport fără case de expediții. Da? Asta înseamnă că orice marfă care ajunge din iCart în această bursă de transport este transportată direct de transportator. Nu există intermediari. Și atunci cel mai bun preț poți să-l ai doar dacă elimini intermediarii. Aveți detalii complete despre cum funcționează această platformă pe site. Bun. Mergem mai departe. Vânzarea la bucată. Pot vinde produse ca în orice altă platformă cu preț la bucată. Preț angro. Deci pot să am preț per bucată și preț per box. Dacă o să mergi într-un angro, o să vezi preț pe bucată, preț pe box. Poți să faci treaba asta direct din iCart. Vânzare la palet. Iarăși există și opțiunea de lichidări de stocuri, da? De marfă paletizată. Aici vorbim de mai multe clase de produse, sunt împărțite în vreo 3-4 clase. Găsiți detalii pe palletclearance.com. Da? Aici vi se explică foarte clar toate categoriile, da? De produse pentru lichidări de stocuri și cum funcționează acest mecanism. Dropshipping, da? Vânzare în regim de dropshipping și o să găsiți aici foarte multe detalii. Deci iCart-ul funcționează atât cu stockless cât și cu dropshipping.
Mai aveți RPQ. RPQ este un sistem prin care puteți solicita, clientul poate solicita ofertă de preț. Deci sunt anumite produse care nu se pot vinde online în mod direct. Acest formular RPQ poate fi atașat unui produs sau poate fi un formular general în care voi să ofertați în baza unui deviz, da? Primit de la client. Și mai există varianta de marketing afiliat, unde butonul de Buy Now, să zicem, da, redirecționează clientul, vizitatorul site-ului către un alt site. Și o să trecem prin toate. Deci, practic, putem face magazin online, clasic, putem face marketplace, dar în România nu mai avem nicio licență disponibilă. O să ajungem și o să vă explic exact despre ce e vorba. Putem să facem angro online, similar cu cashcarry.ro, metro.ro și așa mai departe, Selgros și ce o mai fi pe piață. Putem face dropshipping, da? Atât dropshipping-ul clasic cât și stockless. Aveți aici toate informațiile necesare. Cu mențiunea că atunci când folosiți stockless nu mai aveți nevoie de furnizori în regim de dropshipping. Puteți converti orice furnizor clasic în dropshipper, practic, prin această automatizare. Și aveți detalii și despre conceptul orice, în care, practic, vi se explică cum puteți vinde orice, de oriunde, orice tip de produs și așa mai departe. Cam asta ar fi în linii mari ce puteți face cu iCart-ul. Pentru stockless aveți iarăși aici mai multe informații, da? Vă recomand să studiați un pic site-ul de prezentare pentru că aveți tot felul de informații. Hai să vedem cum poți rula acest iCart, ce poți să faci cu el, cum îl poți configura. Vă spuneam mai devreme că e o platformă foarte complexă și practic o poți configura să ruleze pe aproape orice model de business cu vânzare online. Aici avem Corios.com, care este un soi de Alibaba, Made in China și așa mai departe, India Mart, dedicat producătorilor din Europa și din Marea Britanie. În partea din față, aici aveți un site de prezentare, puteți să citiți mai în detaliu ce și cum, dar ca și platformă propriu-zisă, aveți aici EU UK. Practic dați pe Browse Products și o să vă ducă aici. Sunt undeva la 7000 de categorii de produse, iar conceptul este unul foarte simplu. Aici se pot lista atât wholesaleri cât și manufacturers, da? Producători. De ce și wholesalers? Pentru că o parte din produsele de pe piața din Europa sunt importate. De cine sunt importate? De angrosiști. Sistemul este unul cât se poate de simplu. Dați click pe produs. Se deschide într-o filă nouă. O să vă explic mai târziu de ce. Aveți titlul, tipul de producător, din ce țară e, pagina lui de profil în cadrul site-ului, tipul de abonament, dacă are abonament Gold sau Silver și așa mai departe, câteva detalii, ceva produse adiționale, dar cel mai important, butonul de Buy Now redirecționează către site-ul furnizorului, care sperăm să le și meargă. Da, haideți să încerc să mai deschid unul. Ia să vedem aici. Da, se pare că au probleme cu site-ul. Hai să încercăm altul. Uite, hai să încercăm șosetăria, să vedem aici. Buy Now. Șosetăria, da? Deci, puteți seta un produs inclusiv pentru marketing afiliat, unde butonul de Buy Now redirecționează clientul către furnizor, către producător, importator, ce e el. Da? Văd că Urban Classic au o problemă cu site-ul sau ceva, nu-mi explic. Da? În fine, trecem mai departe. Bun. Da, deci se poate face o chestie de genul ăsta. Apoi, se poate
seta un site de lichidări de stocuri. Da? Se pot vinde produse atât la box cât și la palet. Dacă o să vă uitați pe paletclearance.com, aici vi se explică de a fi rapăr absolut tot. Cam așa ar arăta o platformă de pallet clearance, unde ai destul de multe categorii și apoi totul configurat așa cum trebuie. În România o să găsiți, de exemplu, firmator.ro, care este o platformă unde producătorii din România își pot lista produsele și pot să se promoveze. În același timp, iCart-ul poate fi folosit pentru angro online, inclusiv cu funcționalități de livrare și aprovizionare internațională. Da? O să vedem mai târziu cum putem defini produse care provin din alte țări. Da? Și bineînțeles se poate folosi și pentru dropshipping. O să-l găsiți aici pe iDropship în catalog, unde sunt listate tot felul de produse. Aveți opțiunea inclusiv să ascundeți prețurile utilizatorilor neautentificați. Da? Deci pot să rulez un iCart cum vreau eu, de la un marketplace complex până la o platformă de lichidări de stocuri, un angro online sau pur și simplu un magazin online normal. Cum facem toată treaba asta? Este foarte simplu. O să trecem prin cele două panouri și o să vă explic toate funcționalitățile, ce, de unde, cum se setează, astfel încât să puteți să vă configurați magazinul online sau marketplace-ul așa cum doriți.